Am multe solicitări să fac o listă cu tratamente comună pentru toate speciile, adică și pentru sâmburoase și pentru semințioase. Trofim este numele meu și în primul rând vreau să vă mulțumesc pentru că sunteți în apropiere, că mă urmăriți de fiecare dată. Vă mulțumesc încă o dată și pentru distribuție. Mergem mai departe să vedem ce putem să facem noi cu o singură listă la livada noastră. Da, voi face această listă scurtă și pentru perioada asta, acum de după înflorit. Mărul încă este în plină floare, dar celelalte specii, caisul, prunul, persicul deja este ieșit din floare. Fac această rețetă comună cu mențiunea că nu trebuie abandonate rețetele care le-am făcut eu înainte sau pe canalul meu acolo, grupate pe specii, adică sâmburoase, semințioase și mai ales celelalte rețete care sunt specifice unor boli și de unor dăunători. Pentru că ce vreau să fac eu să vă spun acum? Facem aceste tratamente comune, dar sunt foarte bune ca să obținem noi niște produse oarecum ecologice, bio, sau cum se spune așa, mai puține tratamente. Dar la un moment dat, în funcție de starea vremii, cum este anul respectiv, vedeți că e o vorbă din bătrân care spune că așa a fost anul. Da, este adevărat, așa a fost anul. Uite, spre exemplu, anul acesta nu avem vestea sâmburului de prun, cel puțin la noi în livadă aici. Prima a fost rece, în alternanță cu puțină căldură, dar în general a fost rece, musca n-a putut să iasă, să zboare și așa mai departe. Dar cealaltă parte, atac de monilioze, la cais, un atac puternic cu toate tratamentele și totuși nu putem să ținem sub control. S-au făcut tratamente și în iarnă și în primăvară, acum la dezmugurit, imediat după floare, greu ne descurcăm. La fel bășicarea, datorită condițiilor climatice, umiditate, rece, nu vine căldura. La fel avem atac de tafrină, bășicarea frunzelor la persic. Deci sunt cazuri speciale în funcție de climă, în funcție de cum ne oferă anul clima respectivă. Și mai sunt câteva lucruri pe care vreau să le precizez aici. Vedeți dumneavoastră, depinde de imunitatea pomului ca să putem să facem mai puține tratamente. Imunitatea pomului depinde în primul rând de genetica lui. Ați văzut acum cercetătorii încearcă să aducă niște soiuri noi care sunt mai rezistente la boli, la dăunători și așa mai departe. Dar până ajungem noi la formula ideală, depinde de genetica pomului în primul rând, după aceea depinde și de sănătatea lui în general. Dacă pomul este tânăr și bine întreținut, are o imunitate mai bună, suportă mai bine atacul de insecte și de boli. Dacă pomii sunt îmbătrâniți, nu sunt fertilizați corespunzător în sol, nu au cele necesare, în special microelemente. Noi folosim îngrășămintele astea NPK-urile care se folosesc pe câmp la cultura mare. Nu e suficient la pom. Pomul face fructe cu multă aromă, multă dulceață, dimensiuni mari, volum mare de producție și atunci avem nevoie de fertilizatori, inclusiv de cei foliari. Trebuie să controlăm, să vedem ce carențe au, ca să poată să reziste, să lupte și cu brumele de primăvară, să lupte, dar și cu bolile. Nu putem să renunțăm în primul rând la tratamente. Dar până să intrăm la tratamentele care trebuie făcute, așa cum am spus mai înainte, vreau să vă spun câteva cuvinte cu referire la intervenția asta chimică în zona horticolă, adică nu numai în pom, și la legume. Vedeți dumneavoastră, noi iubim natura cu toții, dar o iubim puțin diferit. Cei care sunt doar consumatori o iubesc integrum, adică fir cu fir. Noi cei care producem aceste produse agricole, deci nu suntem doar consumatori, iubim la fel de mult, dar suntem mai precauți. Și atunci noi suntem cei care venim cu aceste intervenții chimice asupra pomilor, asupra plantelor în general, pentru a obține niște produse, pentru că noi din asta trăim. Ăsta este răspunsul și asta este concluzia, cu tot respectul pentru ceilalți care iubesc natura în integrum și noi o iubim, dar noi suntem cei care luptăm cu ea. Adică o iubim, dar și luptăm cu ea în același timp. Acum, în perioada asta de după înflorit, avem de-a face cu multe insecte și multe boli. Apare prima dată, acum apar frunzulițele, apar fructele,
toate insectele au ieșit acum din hibernare, ba larvele au început să apară și ele au eclozat din ouă, acarienii sunt și ei pe traseu, puricile meleferi la măr, la păr, este deja pe traseu, începe să sugă din frunzulițe și începe să curgă deja acel suc transparent, lipicios, dulce, care cheamă furnicile și nu numai furnicile. Acum apar afidele, imediat în zilele următoare apar afidele pe vârful lăstarilor tineri. Fie că sunt purice verzi, fie că sunt purice cenușii la prun, fie că sunt puricele negru la cerești. Toată lumea a ieșit acum la păscut să-și împrospăteze viața. Primul tratament pe care vă-l recomand eu acum, după ieșirea din floare, este așa: Captan plus sulf plus mospilan plus Nisorun. După 10 zile, după ce am făcut această dezinfecție pentru boli dăunători, venim după 2 săptămâni, să spunem așa, 10 zile, 2 săptămâni, venim cu al doilea tratament care să rezolve și alte aspecte ale bolilor și dăunătorilor. Și atunci venim așa, cu șoruș, venim cu bermectine, care este un acaricid, și venim cu vertimec, care să lovească insectele care depun ouă pentru vermele fructelor, în prima fază în care atacă fructele, prima generație de verme. Aceste 2 tratamente v-am spus să fac la interval de 2 săptămâni, 10 zile maxim. Pentru etapa următoare voi reveni cu alt tutorial, și anume în faza în care fructele sunt deja ca măslină. Acolo avem iarăși un tratament foarte important, care să fie comun pentru toate speciile. Dar am zis, în cazul în care dumneavoastră observați că aveți probleme deosebite, că pomul nu intră în normalitate cu aceste 2 tratamente, atunci trebuie să observați ce se întâmplă, consultați pe cineva care știe în funcție de aspectele generale. Și la mine, dacă veniți pe canalul meu și aveți probleme, când dați un comentariu acolo cu problema dumneavoastră, eu vă rog foarte mult în felul următor. Nu spuneți, am un măr, ce se întâmplă cu el, că nu îi merge bine. Nu, trebuie să-mi dați câteva informații. Ați văzut și la medic, când te duci, trebuie să spui multe informații ca medicul să-și dea seama ce problemă puteți să aveți, ce carență aveți, ce trecut aveți, ce ați mâncat, ce ați băut de-a lungul timpului și așa mai departe. Așa e și cu pomul. Trebuie să-mi dați așa, spuneți, pomul are vârsta cu tare, este din soiul cu tare, frunzele apar așa, apare pe tot pomul sau apare pe o anumită zonă, pe partea exterioară, pe partea de la bază, în interior, culoarea frunzelor. Toată frunza este pătată, doar marginile frunzelor. Că sunt înțepate, ce fel e înțepată frunza, de jos în sus, de sus în jos, cum este bășicarea, la vița de vii, de exemplu, vedeți dumneavoastră, o să vedeți acele gale, acele spungurițe care atână în jos sau în susul de la frunză în sus. Pe partea superioară a frunzei se formează niște negi, așa, sau pe partea inferioară. În funcție de poziția acestor negi pe frunză, noi putem să stabilim, fie că este un atac de acarianul galicol, când acest neg, această gală este formată deasupra frunzei, atunci când este formată pe partea de verso, în spatele frunzei, partea de jos, înseamnă că avem un atac de filoxera. Și în funcție de aceste indicii pe care dumneavoastră mi le dați, eu pot să vă ajut cu anumite tratamente sau cu anumiți fertilizatori, dacă este cazul, să avem de-a face cu niște carențe care apar de multe ori. Carențele fac diferența, să știți, între tratamentele fungice și fertilizatori. Ăsta a fost tutorialul pentru astăzi. Sper să vă fiu de folos cu aceste vorbe. La revedere și succes pe toată linia!